Dacă planta ta are cumva prieteni noi și mai sunt și zburători, atunci acela este semnul că ai dat-o prea mult. Și când mă refer la prieteni zburători, mă refer la acele musculițe mici negre de care crezi că nu poți să mai scapi. Ei bine, astăzi vreau să te ajut rapid și să spun cum să scapi de acele musculițe. Recomandarea mea rapidă e schimbarea substratului. Vezi că trebuie să fie special pentru planta pe care o ai, ghiveci nou sau îl poți folosi pe acesta, însă spală-l corespunzător. Ce îți mai pot recomanda este să scoți toată planta, să-i verifici rădăcinile și ca să fie verificarea corectă și curată, spală-i rădăcinile, pentru că așa poți observa dacă există, știi tu, acele mici rădăcini putrede. Dacă sunt putrede, taie din ele, pentru că vrem ca planta să fie puternică pentru viitor. Schimbat absolut tot, replantat și planta te va iubi mult mai mult. Știi vorba aia, ce e prea mult strică, mai ușor cu apa. Zi faină!